chiar și greutăți dacă vor veni, chiar și greutăți dacă vor veni, chiar și greutăți dacă vor veni, Tu l-ai pe Dumnezeu. Chiar și greutăți dacă vor veni, chiar și greutăți dacă vor veni, chiar și greutăți dacă vor veni, Tu l-ai pe Dumnezeu. Da, eu mă bucur, da, eu mă bucur, da, eu mă bucur mereu că l-am pe Dumnezeu. Da, eu mă bucur, da, eu mă bucur, da, eu mă bucur mereu că l-am pe Dumnezeu. Sprijiceadă posta am găsit în el, sprijiceadă posta am găsit în el, sprijiceadă posta am găsit în el, în Fiul lui Dumnezeu. Sprijiceadă posta am găsit în el, sprijiceadă posta am găsit în el, sprijiceadă posta am găsit în el, în Fiul lui Dumnezeu. Da, eu mă bucur, da, eu mă bucur, da, eu mă bucur mereu că l-am pe Dumnezeu. Da, eu mă bucur, da, eu mă bucur, da, eu mă bucur mereu că l-am pe Dumnezeu. Bucură-te azi în inima ta, bucură-te azi în inima ta, bucură-te azi în inima ta, că l-ai pe Mesia. Bucură-te azi în inima ta, bucură-te azi în inima ta, bucură-te azi în inima ta, că l-ai pe Mesia. Da, eu mă bucur, da, eu mă bucur, da, eu mă bucur mereu că l-am pe Dumnezeu. Da, eu mă bucur, da, eu mă bucur, da,
Vă rog să mă scuzați că mă țin gâtul. Dă-i putere, Doamne. Te ajută totuși, te ajută. Zic Betleem, zic și Golgota, zic Ghețiman și Mânăprior. Când zic Iisus, inima-mi plânge și rămine parcă mă duc. Când zic Iisus, inima plânge și rămine parcă mă duc. Pentru mine, pentru tine ar răbda. Pentru mine, pentru tine a plâns. Pentru mine, pentru tine a murit. El, Iisus Hristos. Pentru mine, pentru tine a răbdat. Pentru mine, pentru tine a plâns. Pentru mine, pentru tine a murit. El, Iisus Hristos. De vila este sau la cruce, eu plângu la cântărița. M-a plecat din umilință spre locul mai salvat. M-a plecat din umilință spre locul mai salvat. Pentru mine, pentru tine a răbdat. Pentru mine, pentru tine a plâns. Pentru mine, pentru tine a murit. El, Iisus Hristos. Pentru mine, pentru tine a răbdat. Pentru mine, pentru tine a plâns. Pentru tine, pentru mine a murit. El, Iisus Hristos. Tu ai venit de bunăvoie să mă răscumperi de păcat. Eu te ador și îți dau slavă, căci tu ești marele împărat. Eu te ador și îți dau slavă, căci tu ești marele împărat. Pentru mine, pentru tine a răbdat. Pentru
pentru tine a plâns, pentru mine, pentru tine a murit. El, Iisus Hristos. Amin. Domnul să te binecuvânteze. Să venim în casa lui Dumnezeu. Aici unde putem ne bucura. Aici unde putem zice tot ce ne apasă. Fiindcă avem un Dumnezeu viu și milos. Și El ne ascultă de câte ori îl chemăm. El este puterea noastră. Eu știu un lucru. Că Domnul a avut de plan în seara aceasta să deschidă o adunare aici. El a știut dinaintea noastră. Și aș vrea să lăsăm toată binecuvântarea, toată lucrarea în mâna Lui. Fiindcă El ne-a păzit până în ziua de astăzi. Și îl rugăm în continuare El să ne păzească. În mâna Lui am fost ocrotiți. Mâna Lui a fost asupra noastră. Și te rog, tamenai nevelde. Să știți că de multe ori noi avem alte gânduri. De când avem gândul lui Iisus în viața noastră, când avem unghiia de Iisus, El este călăuza noastră, El este puterea noastră. Și, Doamne, întărește-ne Tu, Doamne, în seara aceasta. Și aș vrea ca Domnul să ne luminează în seara aceasta. N-am venit să facem un spectacol. N-am venit să ne arătăm noi cine fim noi. Am venit să binecuvântăm pe Iisus care s-a dat viața pentru noi. Fiindcă El este puterea noastră. Aș vrea să citesc de la Luca, capitolul 18, cu versetul 35.